arată speranței. Alex! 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 Ce faci? Vii, mă? Pe drum. De ce? Vin la tine. Hai, te rog. Zi. Nu, mă, te filmez. Am filmat acolo. Cine era? Nu, acolo, de departe, era Adelin. Da, să nu te uiți, mă. Era Adelin, Cristi, Alex ăla de la grlă, Mari și cu Bubu. Hai, mă, vin la tine. Zi! Hai! Dar nu te duci la Cristi, da? Yes! Vii la poartă! Bine, hai! Hai, mă! Da, bă! Mamă, ce rău! Bă, să nu iasă cățelul! Hai, mă, ți-o deschid eu? Unde-i cățelul? Aveam și laptopul, aveam și zăvorul. Păi ca să nu iasă cățelul. Ha? Ca să nu iasă cățelul. Bă, nu mă filme, nu te bag pe nimic. Uite, Ce? șterge filmarea aia. Nu, mă, dar nu bag pe YouTube. O bani. Ia să fă niște, fă duble așa cu piciorul să te filmez. Cine e? Ai, gata. Căutem. Că tai căsoiul. Nu, mă, stai că te filmez în continuare. Unde-ai fost, mă, la maică ta mare?